Bine v-ați găsit la un nou episod de Farm Simulator 2018 pe acest canal minunat. Dați un like, un subscribe și vă zic o chestie. N-am mai postat pentru că am fost răgușit și nu vă gândiți că am avut chestia aia. N-am avut. Nu vă gândiți că nu avem voie să zicem pe YouTube, dar am făcut. Așteptați 2 secunde. Bun, a revenit. Scuzați de mică pauză. N-am mai postat, că am fost răgușit și na, să nu mă repet. Și am făcut, mai știți că aveam 90 și ceva, nu mai știu, 80-90 și ceva. 132, blan, 132 de tone de grâuleț. Și am zis că mă ocup și de forestry, dar da. M-am obosit. M-am obosit și na. Mi-a cumpărat și terenul ăsta, acesta de iarbă și na. Hai că îi scump dacă e. Mărea că să pot să fac și eu un preț ca lumea la forestry. Dar nu. Și nu o să mai fac chestia asta cu iarbă și cu chestii și cu balut. Nu. Avem destul lapte. O cisternă plină. O de-aia, nu știu cum e, de-aia de lapte plină. Avem terenul ăsta dat cu lime, fertilizator și toate chestiile. Da. Și cred că am mai zis asta odată, dați un like, un subscribe, tot ce mai vreți pe acolo. Și frate, avem destul de... La celălalt episod am strâns mă bulbui. La celălalt episod am strâns 13 like-uri și vă mulțumesc pentru like-urile apreciate. Și dacă și acum mă apreciați, dați acolo un like și puteți să lăsați comentarii. Și nu mi-am activat aia cu comentarii, chestia aia cu comentarii, nu știu cum se numește. Nu mi-am activat-o de la 20 de clipuri. De la 20 de clipuri o să se activeze chestia aceea cu... Este activată deja. Și da, și acum sunt live pe YouTube. Nu pe YouTube, sunt pe Trovo. Nu știu cum să vă las link în descriere, așa, scuze. Scuze, îmi pare rău, dar nu știu cum să vă las link în descriere către Trovo. Am o chestie. Ăsta este al 3-lea clip de Farm Simulator 2019. 18, iar am făcut chestia asta. Manei! Ce boși bolani. Așa, bun. Ce să facem acum, nu știu. Fiți atent, vă zic o chestie. Dacă vă jucați brutal.io, nu joacă... Mă bulbui. Să nu filmez mult, că numai de 4 minute, wow, de greu trece vremea. Să vă zic o chestie, eu vă zic să, dacă vă jucați brutal.io, și cei care nu știu, descărcați și o să vedeți. Dacă intrați la 5 dimineața, nu vă gândiți că nu știu ce o să se întâmple, că nu știu ce, ok? Nu o să se întâmple absolut nimic. Și da, dacă gândiți acum este dimineața, este 8. M-am trezit pe la vreo 4 și ceva. Bă, ce răgușit-s. Ce răgușit-s, bă. Pune-l pe automat. Nu o să facem clipul acesta așa de lung și acum destul de răgușit că
Mișc o pernă sub gât, sub cap. Și da, acum tot filmez pe mini setup-ul meu. Știți că pe 14 cei care sunt mai noi, cei care sunt mai vechi pe Farm Simulator 14 sau mai mult pe 14, știu că poți să agheți un disc și merge discul. Man. Așa, asta. Și da, asta este un clip filmat așa ca să nu vă supărați voi pe mine că n-am mai postat. N-am mai postat de, cred că o lună întreagă și vă jur eu că dacă strângem la episodul ăsta peste, nu știu, 14 like-uri, peste 10 like-uri, băi fratele meu, am încurcat teren, scuze. Dacă strângem peste 13 like-uri sau 15, promit eu că postez mai des. Postez în afară sâmbătă și duminică. Sâmbătă, duminica mă duc și eu, na. Mă duc să beau și eu un suc. Mă duc și eu cu bicicleta, mai fac sport, mai ceva, băi, o chestie. Mai mandarină, știi ce zic? Așa. Filmez 6 minute, nu contează. Și da, dacă gândiți, puteți să-mi lăsați canale în descriere sau canale acolo, canalele voastre de YouTube și cei care n-au poza aia. Și cred că de n-ați râs că mi-am pus poza aia cu pisica aia șmecheră. Mi-am pus-o că na, am vrut să o schimb aia cu Doge și nu-mi plăcea aia cu Doge, dar na. Asta este un clip filmat în grabă și eu mă pun imediat la somn. Cred că am vrut să zic că ăsta pleacă de acasă. Și nu știu cum e multiplayer-ul, dar cred că o să-l încerc. O să-l încerc și eu, nu știu. Poate că nu o să mai mă duc la Bianca. Cred. You idiot, man. Și Bianca, știu că te-ai supărat atunci pe mine, dar frate, n-am putut. Atunci ziua m-am dus la Mirazău și de-aia n-am putut să vin și dacă vezi clipul ăsta, lasă un comentariu. Că ai înțeles, ok? Lasă un comentariu cu ce emoji, că nu știu. Stai un pic să mă gândesc. Cu ăla cu ochii inimioară. Ce zic? Cu ochișorii inimioară. Ok? Și de-aia am putut să vin. Și cât de ușor să duc 10 minute. Cât de ușor merg. Și băi, frate, dacă văd ăștia de la Rockstar sau ăștia care fac jocul, care cu jocul Farm Simulator 18, știi ce ar fi șmecher? Stați 2 secunde. Stai că nu mai știu unde era. Aici unde subliniez eu acum. Să fac un pod, frate. Să treci, să ajungi la terenurile astea două. Bă, frate, atât de șmecher ar fi. Cred că toată lumea și-ar dori chestia asta. Stați 2 secunde că vreau să văd dacă merge o chestie. Nu merge. Am văzut o chestie. Și, da. M-a obosit. Sper ok. Sper să se facă terenurile în ziua asta. Sper. Ăsta o să se facă primul, ăla al doilea și celălalt al treilea, al patrulea. Bum. Sau să mergem să se mănânc și pe ăsta mare. Nu avem nicio combină acolo. Mă mai gândesc. Să nu fac clipul ăsta super lung. Îl fac de 10 minute și gata.
cred că nimeni nu stă până la minutul ăsta, vă reamintesc să dați un like și un subscribe. Atâta vă zic. Nu vă zic mai mult. Dacă văd că facem, nu știu, 4 abonați, că suntem 3 pe canal, așa, sper eu să facem 4 și la 4 abonați, jur eu că nu fiecare zi, să zic că postez acum clipul ăsta și postez peste, nu mâine, că voi mâine. Și ce zic? Luni. Luni mai vine un clip de la ora 12. O să vină un alt clip de la ora 12 pe acest canal. Și să țineți minte numărul ăsta. Ok? Să țineți minte numărul ăsta. 132. Bun. Eu am fost Răzvan 14, voi ați fost cei mai tari. Dați acolo, bubuiți butonul de like, trageți cu AK-ul, vedeți voi ce faceți cu AK-47. Eu am fost Răzvan 14, voi ați fost cei mai tari și ne vedem data viitoare. Pa, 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 pa. Scuze, greșit butonul. Pa!